Să o luăm și să mergem undeva la cald. Stați! Este un scanner vechi. Chestia asta are ceva special. Eu spun să-i o ducem lui Lockhart. Acum. Jurnalul Kairu. Maestrul Bodai știe ce știe. Asta da relaxare. Mă întreb cât timp a trăit aici. Mult timp. Și o să fie și mai mult. Mi-am adus aminte că mâine e ziua lui Master Bodai. Serios? Credeam că la un moment dat oamenii foarte bătrâni nu mai au zile de naștere. Nici măcar nu i-am luat cadou. Și zău, ce-i cumpără unui tip super spiritual de ziua lui? O grădină de bonsai? O salteluță de yoga reciclabilă? Un delfin? Poate că ar trebui să aruncăm o privire să vedem ce-i place. Bună idee! Hai! Hei, Master Bodai. Ne-am gândit să trecem să te salutăm. Ce mai faci? Meditez și mă bucur de viață detașându-mă de posesiile materiale. Deci nu-i putem cumpăra un cadou? Prieteni! Înregistrez un semnal cam ciudat! Vine dinspre un lanț muntos îndepărtat, undeva prin Alaska. Hei, știu locul ăsta. Tata mă ducea acolo pentru antrenamente când eram mic. Ciudată coincidență. Sau poate că nu. Poate e un strigăt de ajutor. Trebuie să verificăm numai decât. Au trecut 4 ani de la marele cataclism, Kai. Tatăl tău nu a stabilit legătura. Probabil că nu a supraviețuit încercării de a-i împiedica pe vasalii lui Lockhart să pună mâna pe energia Kairu. Știu că e dureros, dar trebuie să accepti realitatea. Dar cum poți fi așa de sigur? Poate că tata a fost capturat sau rănit. Nu vom ști decât dacă mergem acolo. Îmi pare rău, Kai, dar simt un pericol legat de semnalul ăsta. Rămâneți aici cât timp voi medita asupra acestei chestiuni. Să stăm aici cât timp meditează? Într-un astfel de moment? Tata ar putea fi acolo, singur în sălbăticie. Master Bodai nu ne-ar cere să așteptăm, dacă n-ar crede că așa e bine. Da, Kai, cum ai spus și tu, e super bătrân, adică super deștept. Știe el ce face. Îmi pare rău, prieteni, dar trebuie să fac asta. Sper că ți-e foame, Maia! Azi am făcut mâncare pământeană. M-am gândit cu ce să-l înveselesc pe Kai dacă nu cu niște discuri de luat umplute cu dulceață de apine și sirop. Apropo de Kai, l-a văzut cineva? Nu-i în patul lui? Nu! Și știm cu toții că nu-i stă-n fire să se trezească de vreme când nu are motiv. Poate că e pe la Master B. Încearcă să găsească ceva pentru ziua lui. Cred că ar trebui să vedeți asta. A dispărut X-Podul! Kai a plecat după tatăl lui! Nu pot să cred că nu l-a ascultat pe Master Bodai. Ce facem acum? Simplu! Mergem după el! Așa-i, Kai e prietenul nostru. La bine și la greu trebuie să-l ajutăm. Nu-ți face griji, tată, sosesc curând. Cred că am și ajuns. Wow! E chiar mai frumos decât îmi aminteam. Acum trebuie doar să aterizez. Nu cred că e prea greu. Wow! Wow! Oh! Nu se poate! Este ca bara la care mergeam eu cu tata! Îmi amintesc totul. Patul meu, ceainicul, podeaua care scârție. Ăsta e scannerul lui tata?
Wow, ce tare! L-ai programat să-mi recunoască ADN-ul și e plin de X-drivere. Oare ce mai avea înăuntru? Notă în jurnal numărul 4113. Se fac 3 luni de când sunt în munți. Încerc să aplic ce am învățat de la Master Bodai, dar îmi fac griji pentru siguranța mea. E doar o chestiune de timp până când voi fi descoperit. Tată? Chiar tu ai fost? Holograma tatălui tău este singurul lucru real, Kai! Ce tot spui acolo? Și ce căutați voi aici? Facem ce știm mai bine. Suntem cu un pas înaintea ta. Și exact cum a presupus stăpânul nostru, ADN-ul tău a deschis dispozitivul pe care l-am găsit. Și acum putem lua energia dinăuntru. Nici vorbă! Ce-ar fi să hotărâm în luptă? Provocare, Kairu! Accept provocarea! Bruticon! Atacul magmei! Saionis! Cranul de fum! Silverbox, tunetul! Practus! Hiperuraganul! Atacul magmei! Cranul de fum! Ce s-a întâmplat, Kai? Nu mai ai nimic de spus? Am multe de spus. Atacul hiperuraganului! Tunetul! Ah! Ah! Oh! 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 Ah! În sfârșit am scăpat de Kai! Exact cum a vrut Lockhart! Dar a luat și scannerul tatălui său cu tot cu energia Kairu! Hei! Scannerul lui Kai! Și are toate X-driverele deblocate. E al meu acum! Mi-e milă de cei care îmi vor sta în cale acum că sunt dublu înarmat! A fost pe aproape. Partea bună e că mai frig de atât nu poate să mi se facă. Ceva nebruiază semnalul! Va trebui să fim cu ochii în 4 după Kai! Ce frumos e aici! Ei, poate ar trebui să-l trimitem pe Master Bodai într-un loc exotic de ziua lui. Moki! Master Bodai a fost peste tot, de milioane de ori! Oh, ai dreptate. Va trebui să găsim ceva mai creativ. Aici! Cel puțin acum știm că e aici. Da, dar e bine? Ce este, Maya? Energie, Kairu! Semnalul e slab, dar e în apropiere. Ha? Hei! Ia privește urmele! Aici s-a dus clar o luptă, Kairu! Iar astea par să fie urmele lui Kai și se termină la stânga aia! Oh! E mult până jos, chiar și pentru un îndrăzneț cum e Kai! Ei, știm unde ne ducem!
Notă în jurnal numărul 4114. M-am recuperat aproape complet după marele cataclism. Am noroc că sunt în viață. E după marele cataclism? Mi-e foarte dor de fiul meu, Kai, dar nu pot risca să-l pun în pericol contactându-l. Când îl voi găsi, am un dar foarte special pentru el. Ceva ce am câștigat într-o luptă ca Iru. Un dar special? Ce e? Tată, ce e? M-au găsit. Fiule, dacă vei ajunge să vezi asta, să știi că te iubesc. Tată? Tată! Lockhart! L-a găsit! Trebuie să mă întorc la mănăstire! Probabil că a plonjat în râu. Da, nu avea cum să supraviețuiască în apa înghețată. Mai ghicești odată. Cred că avem musafiri. Poate că ăștia doi știu unde este Kai. Va trebui să-i întrebăm după ce ne distrăm puțin cu ei. Trebuia să-mi dau seama că vor veni după mine. Hai! Muki, te simți bine? N-am nimic! Exersez doar pentru surpriza pe care o pregătesc de ziua lui Master Bodai. Unde sunt Boomer și Maya? Pe aici au plecat să te caute. Semnalele X sunt blocate și n-au putut să te sune. Grozav! Din cauza mea încalc ordinul lui Bodai și se pun și în pericol. Pericol? Ce fel de pericol? Pericolul Itin. Trebuie să-i găsesc repede. Cam pe aici ar fi trebuit să aterizeze. Dacă nu-l vedem, atunci e semn bun. Poate a reușit să plece de aici. Cine a pus groapa asta aici? Nu știu! Ce-ar fi să întrebăm pe ei? Unde e Kai? Da! După cine credeți că am venit? Vă mai întreb o singură dată! Sugerez să mă ascultați cu atenție? Sau poate vreți să trăiți experiența erei glaciare? Hei, unde vă e prietenul? Indiferent ce răspundem, zei nu o să ne lase să plecăm. Mă face să-mi pierd vremea! Băgați-i la gheață! Cu plăcere! A spus cineva gheață? Hai! Ești greu de găsit! Zi, unde e scannerul X? Care? Ăsta? Ei, n-am făcut griji pentru tine! Și eu mi-am făcut griji pentru mine de vreo câteva ore azi. Ne bucurăm că ești afăr, dar să nu mai dispar vreodată în felul ăsta. Îmi pare rău, n-am avut de ales. Dar vestea bună e că tata a supraviețuit marelui cataclism. Ăsta e scannerul lui. A lăsat note de jurnal în care explică totul. Asta e! Vreau acel Kairu și îl vreau acum! Provocare Kairu. Ăla e scannerul tău, Kai? Cum a ajuns pe mâna lui Zane? L-am scăpat protejând scannerul lui tata în timpul luptei. Tu alegi, frate! Nu trebuie să luptăm dacă nu vrei! Doar așa îmi pot recupera scannerul. Și pot fi sigur că scannerul tatei și energia din el rămân la noi. Acceptăm provocarea! Infinita! Nițul de foc! Frostalk! Super Tsunami! Silverback! Metanoid!
Putem să te bat cu propriul tău monstru, Kai! Asta e josnic, Zane. Chiar și pentru tine. Du-te, Senecai! Mă ocup eu! Atacul bișului de foc! Nu ești destul de rapidă, Maya! Atacul fantomei! Zguduitura! Maya! Atacul Super Tsunami! Fundamentală! Nu! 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 Și acum să vă termin! Trebuie să fie ceva aici cu care să-l înving pe Zane. Mingea de smoală, hidrocârligul. Îmi pare rău, tată, dar atacurile astea vechi sunt depășite. Nu cred. Nu se poate. Un metanoid de aur? Dar asta e o legendă. Ăsta trebuie să fie darul special despre care vorbea tata. Gold metanoid! Am spus Gold metanoid! Of, se pare că nu sunt un războinic destul de puternic ca să reușesc. Cel puțin nu încă. Ce s-a întâmplat, Kai? Nu merge vechitura aia? Merge foarte bine, Zane. De fapt, cred că monstrul tatălui meu mi se va potrivi foarte bine. Riptide! Atacul mingei de smoală! Am spus depășite, atacurile astea sunt super! Sabia de plasma! Asta numești tu săbii de plasmă? Nu prea cred! Hidrocârlige! Mă predau! Lupta se încheie! Iau eu asta. De-abia aștept să o folosesc contra ta data viitoare. Și cu siguranță va exista data viitoare! Poți conta pe asta! E totul bine, prieteni? Suntem bine, Kai! Mulțumită ție! Mulțumiți tatălui meu. N-aș fi reușit toate astea fără el. Și fără el nu te-am mai avea ca prieten. Hai să mergem acasă. Kai, ai acționat nesăbuit. Ai încălcat codul Kairu și ți-ai pus echipa în mare pericol. Acestea fiind spuse, mă bucur mult că te-ai întors cu bine și că ai aflat ce s-a întâmplat cu tatăl tău, care a supraviețuit cataclismului. Sunt sigur că îl vom găsi. Bine ai revenit. Mulțumesc, maestre, și îmi pare rău. Acum că am terminat cu asta, să-i dăm maestrului cadoul special de ziua lui. Un dans tradițional extraterestru. Ce face? Se pare că dansul nu este un atu al speciei lui. Master Bodai chiar râde? Asta e o premieră. La mulți ani! Fiule,
dacă vei ajunge să vezi asta, să știi că te iubesc. Fiule, dacă vei ajunge să vezi asta, să știi că te iubesc.